Salutare! Bun găsit la cel de-al 6-lea episod La o cafea cu Damian, al doilea din cadrul seriei Curiozități uneori utile. Mai înainte să trecem la subiect, țin să le mulțumesc susținătorilor acestei emisiuni, prietenii noștri de la Paul Editions, pe al căror site vă invit să intrați. Veți găsi acolo titluri de real interes pentru pasionații de istorie și nu numai. De asemenea, mulțumesc frumos celor care mi-au adus remarcile: bine că îi spui La o cafea cu Damian, dar tu bei cafeaua la final. Așa că de data asta am făcut deja cafeaua. Întâi îi urez bun venit invitatului permanent al acestei serii, Alexandra Bereșteanu. Salutare! Bonjurică, bine te-am găsit! Bine, a doua tură, am găsit și eu. Emoții mai sus n-ai cum să ai, dar mai jos sunt? Fă un pic conversație până dorme cafeaua. Păi vom afla astăzi. Eu zic că Așa. emoțiile sunt constructive și că nu voi scăpa vreodată în totalitate de emoții, dar voi învăța să lucrez cu ele. Perfect. Asta e un punct de vedere. Vis-a-vis de comentarii, m-am uitat și eu ce ai primit în primul episod. Să spun cinstit, mă așteptam la mai rău. Ai scăpat ieftin. Păi le-am citit și eu și pe această cale mulțumesc tuturor celor care mi-au lăsat comentarii constructive și știu și eu că mai am loc de crescut. Adică sunt un mic adult, dar să ținem cont că încă sunt mică și că mai e loc de crescut, dar am ținut cont de marea majoritate și sper că o să pot să le și pun în practică. E ok, a trebuit să te legăm de scaun ca să stai și la episodul ăsta, dar o să încercăm să ne descurcăm. Subiectul oricum e foarte simplu astăzi, adică nu văd de ce ai atâtea emoții, că vorbim doar de sisteme de criptare, dar preferabil să nu vorbim codat. Ce zici? Mai vedem. 0110, 0, da. Perfect. Hai să vedem. Ce listă ne-am ales? Dat fiindcă avem o oră la dispoziție, că veni vorba. Nu știu, am mai avut noi un episod pe care l-am filmat și am deturnat eu această Nu-i așa? Da. L-am dat-o oprisei. Tu nu mai pui mânuța pe aia. Tu n-ai înțeles, eu sunt de partea celor care se uită la noi. Am înțeles. Și la capitolul ăsta avem o veste. Am văzut acea moțiune online menită să scoată clepsidra și îmi dau promisiunea solemnă că la 5.000 de voturi pentru scoaterea clepsidrei nu o scot. Glumesc. O scot. Dar pune timer de pe telefon, ca să știți. Nu știu să fac chestia asta, de stați liniștiți. Bun. Dată fiind durata emisiunii, am stabilit 5 sisteme de codare. Le-am luat cronologic. Mergi cu mine, zi 5. O să vezi tu de ce la final. Și am zis să plecăm cronologic. Fără număr. Minunat. Vrei să le enumerăm acum de la început sau le lăsăm? Nu, hai să menținem surpriza. Bine. Începem cu cel mai complex, un băț. Da, dar care se numește Scitala Spartană. Ok. Deci avem de-a face de data asta cu ce am putea considera cel mai vechi sistem de codare sau criptare. Sunt sinonime, deci putem să le folosim pe amândouă. Nu știu dacă e cel mai vechi sistem de criptare, dar ar fi cel mai vechi sistem de criptare prin transpoziție, atestat istoric. Perfect, am înțeles tot. Deci, în primul rând, avem două tipuri de criptare, prin transpoziție sau prin substituție. Regulă. Prin transpoziție înseamnă că noi păstrăm exact aceleași litere, dar le schimbăm ordinea și cel mai uzual exemplu ar fi anagramele. Cred că toată lumea s-a întâlnit cu anagramele de-a lungul vieții. Niște litere care sunt amestecate. Bun. Și avem substituția, care înseamnă că fiecare literă este înlocuită cu alta din alfabet la o anumită distanță. Hai să le explicăm oamenilor un pic practic. Dacă v-ați uitat la Harry Potter, Tom Marlborough Riddle se anagrama I am Lord Voldemort. Aia este o anagramă, ca să vă faceți o idee. Eu am trecut la substituție. Da, păi nu te-am lăsat să-ți duci ideea până la capăt. Da. La substituție e mai simplu, adică pur și simplu într-un mesaj care are sens, schimbi literele, rezultă ceva ce n-are sens, dar dacă ai cheia pentru citirea codului, poți să înțelegi. Da, și aici cel mai celebru exemplu, să zic, ar fi cifrul lui Cezar, care presupune înlocuirea fiecarei litere cu o literă aflată la aceeași distanță în alfabet
față de... Uite, vezi, știai tu de ce nu sunt mai mult de 5. Da. Dar să revenim la scitală. Deci asta la ce categorie intră? Asta ar intra la transpoziție. Dar sunt foarte multe discuții dacă poate fi considerat un dispozitiv de criptare sau nu. De ce? Pentru că hai să începem cu începutul și să o luăm de la Adam și Eva. În regulă, nu o luăm chiar din la Adam și Eva, o luăm din secolul 5, că Sparta nu este chiar de la începutul istoriei umane. Da, și apare în primul rând apare ca dispozitiv de autentificare a mesajelor. Bun, așa. Deci eu prezint un băț ca să arăt că mesajul meu este autentic. Da, pentru că nu poți să-i bățul acuz ăsta... de prea multă subtilitate pe băieții ăștia. Pentru că bățul ăsta are o anumită dimensiune și, practic, mai departe, mesajul nu era trimis cu tot bățul, era trimis doar cu fâșia de pergament. În regulă, și atunci cum autentificăm treaba asta? Avem două bețe de exact aceleași dimensiuni. Bun. Unul la mesager și unul la destinatar. Hai să văd dacă am înțeles. Deci tu pe fiecare dintre bețele astea tehnic înfășori o fâșie de pergament cât de strâns se poate și dacă ești într-adevăr talentat și fără să se intercaleze marginile. Corect. Bun, și pe fâșia înfășurată deja pe unul dintre bețe scrii mesajul. Da, și mai departe desfaci fâșia și o trimiți. În momentul în care desfacem fâșia, și aici din nou sunt discuții pentru că noi nu știm exact cum funcționa acest dispozitiv. Pentru că e primul atestat istoric, dar nu avem nicio urmă fizică Și a nici acestui nu ni s-a dispozitiv. transmis manualul de instrucțiuni. Da. Dar care sunt sursele exact care îl menționează? Facem un salt în timp și ajungem în secolul al II-lea după Hristos și îl avem pe Plutarh în scrierea Lisandru. Viața lui Lisandru, da, e despre un general spartan. Și Aulus Gellius în Nopțile Atice. Aulus Gellius este un scriitor latin care a fost exilat în Grecia și acolo a găsit cel mai probabil menționate informații despre instrumentul ăsta de codare. Trebuie să menționăm aspectul ăsta. Scriitorii antici, mulți dintre ei, au acces la niște documente la care noi astăzi nu mai avem acces pentru că s-au pierdut în decursul timpului, dar cel mai probabil nici ei nu au văzut funcționând treaba aia. Am mai punctat eu și în alte emisiuni că unul care a trăit la 300 de ani de un eveniment știe la fel de multe despre evenimentul ăla câte știu și eu. Acum, la ei, din ce știu, este prima atestare a acestui dispozitiv ca metodă de criptare. Pentru că până atunci avem ca metodă de autentificare a mesajului, ca metodă de păstrare a unor tranzacții sau unor... Bun, deci ca un soi de arhivă. Da. Și stai să fiu sigur că am înțeles bine. Ca metodă de autentificare, practic bețele având aceeași lungime, fâșia aia de pergament, da, corect, fâșia aia de pergament trebuia să se înfășoare perfect pe băț. Da. Și atunci știai că e într-adevăr mesajul de acasă. Chestia asta îți folosește mai ales militar. Deci dacă ești un general sau un amiral... Dacă ne uităm, oricum majoritatea metodelor de criptare și a sistemelor de criptare au ca argumentare zona asta diplomatică și militară. Adică e zona în care ne dorim cel mai puțin să ajungă niște informații sensibile în mâna cui nu trebuie. Limpede, celebru clișeu, informația este putere. Se întâmplă să fie adevărat. Mai apare acest termen de scitală care vine din greaca veche, schitales, care înseamnă băț sau toiag. Doar atât? Păi asta voiam să întreb, poți să deduci ca ce a mai fost folosit acest termen? Hai, lasă vrăjeala că pot să deduc că ne-am pregătit amândoi pentru chestia asta, da. Mai însemna și falus. Forma este în principiu aceeași. Bun. Și după aia avem acești doi scriitori, apare prima oară... Da, cu problema că, într-adevăr, întâlnim la Plutarh și folosea termenului de biblion, care este pagină scrisă, carte, și aici nu mai îți este clar dacă scitala era doar bățul sau era bățul cu pergamentul sau papirusul înfășurat pe el. Bun, dar și Aulus Gellius definește bucata de material pe care se scria sub termenul de lorum. Da. Deci, oricum îi atribuie o denumire, dar diferența este că Plutarh se referă doar la băț când zice scitală, Aulus Gellius se gândește la tot ansamblu. În regulă. Dar totuși, dacă îl presupunem ca metodă de criptare, că la autentificare am înțeles, e simplu.
ce mare brânză e de înțeles acolo, în sensul că eu scriu un text pe fâșia aia și o înfășor pe un băț. Că o înfășor, că nu o înfășor, eu tot pot să o citesc. Nu chiar. Dacă tu scrii textul și desfășori materialul, ție literele o să-ți amestece. Și aici e discuția... Deci eu nu scriu în lungul materialului de scris, că nu era hârtie pe vremea aia, eu scriu în lungul bățului. Da. Și practic textul trece dintr-o înfășurare în alta și aici nu știm exact, pentru că nu știm modul de funcționare, dacă aveam o literă, un caracter pe înfășurare, dar cel mai probabil treceau cu scrisul și peste acele margini. Astfel încât atunci când se desfăcea bucata de material, obțineam același efect ca la tocătorul de hârtie. Literele nu mai erau complete. Se distrugea mesajul. Da, aveam o jumătate, să zicem, de A, un băț de la L, dar lipsea ceva... Bun, și trebuia într-o bună măsură să deduci ce scrie acolo. Da, ca la orice metodă de criptare nu e imposibil de spart. Nicio metodă nu e imposibil de spart cu suficient de mult timp, răbdare, ambiție și dexteritate. Cert e că făcea mult mai greu descifrarea mesajului. Bun, ce e amuzant este că la capitolul ăsta se poate încerca acasă. Că nu e ceva foarte complicat din punct de vedere tehnic, luați o coală de hârtie și o tijă de lemn, că de data asta avem bețe perfect drepte, cărora putem să le controlăm lungimea, lipiți hârtia de tijă, scrieți mesajul ăsta și vedeți dacă funcționează. Și aici, ce e de menționat, nu toată lumea din Sparta folosea Pscitala, era folosită la rang înalt. În principal, mesajele erau trimise de efori, erau cei 5 magistrați supremi ai Spartei. Da. Și mai dețineau pe lângă ei Pscitala comandanți de război. Avem amiralii și generalii plecați pe front, cei 2 regi ai Spartei, oameni aflați în funcții cei înalte. care aveau funcții în stat, normal. Pe timp de război era folosită tocmai pentru a trimite mesaje și instrucțiuni pe front. Bun. Iar în afara războiului era folosită pentru a trimite ordine de exil, pentru anumite mesaje diplomatice pe care trebuiau să le trimit anumiți mesageri, da. Și avea o aplicare destul de vastă, dar din păcate suntem strict la stadiul de presupunere. Uite, eu știu din antichitate, în schimb, o metodă ceva mai simplă și care pare foarte posibilă, respectiv fiul unui tiran al Miletului, că așa se numea conducătorul orașului ăsta de pe coasta Asiei Mici, și a înștiințat tatăl când să pornească răscoala în Imperiul Persan, de data asta nu criptând, ci ad literam ascunzând un mesaj. Mesajul în sine era foarte ușor de citit, dacă știai unde să cauți, respectiv pe pielea capului unui sclav. A tatuat mesajul pe capul sclavului, a așteptat ca părul sclavului să crească la loc, l-a trimis pe ăsta în oraș și tatălui probabil că a primit numai cuvântul de ordine Radel. Și să sperăm că a înțeles să-l radă pe cap, nu să-l radă de tot. Deci am putea vorbi de o primă metodă de steganografie. Ia auzi, ce cuvinte avem astăzi? Hai să explicăm. Și presupun că vrei să mă duci la obiectul următor. Da, vreau să trecem la... Da, o să o țin în mână. Ok, perfect, da, niciun fel de interpretare la această expresie, este tot un exemplu de steganografie. Da, avem această grilă Cardano, inventată prin secolul, sau atestată de prin secolul al XVI-lea, de la matematicianul italian Girolamo Cardano. Vorbim despre un material destul de rigid cu câteva fante în el. Deci avem ori o hârtie mai groasă, un carton să zicem astăzi. Da, poate o bucată de piele, Ok, o tăbliță metalică eventual, deci care are operate niște decupaje. Da, ca și la scitală, și aici pentru descifrare e nevoie de un duplicat. În regulă. Cred că în toate metodele pe care le-am pregătit pentru astăzi e nevoie de un duplicat. Bun, deci criptarea nu prea merge dacă nu folosim același instrument. Da, și să trimitem instrumentul cu setările deja parcă pierdut tot... Da, prea să faci pomană cu cine ar vrea să intercepteze mesajul. Bun, revenind la grila noastră, deci este un material rigid cu câteva fante în care erau scrise cuvinte. Grila se ridica și erau completate spațiile libere cu alte cuvinte. Așadar, eu pun grila
pe o coală, să spunem, complet albă, Da. în cadrul grilei scriu mesajul care mă interesează, după care ridic grila și mi-e pare că acum vine partea grea, respectiv să completez spațiile care au rămas între cuvintele mesajului, astfel încât textul ăla să pară coerent. Da, dificil, ușor de teoretizat, greu de pus în practică. Ok, și deci asta este steganografia. Da, și acum hai ca să facem, o să pun asta un pic, că mi obosește. Te rog, Așa. e grea, nu? E, Așa, la kilogramele mele e grea. dar care să înțeleg că e altceva decât criptografie. Da, prin criptografie ne referim la schimbarea completă a conținutului pentru a ascunde mesajul. Deci un text criptografic, de fapt, n-are sens dacă mă uit la el fără cod. Da, fără o cheie n-are niciun sens. La steganografie noi ascundem, camuflăm o informație într-o altă informație. Practic noi putem să citim acea informație macro în care camuflăm mesajul nostru ascuns și are sens de sine stătător. Dacă ai talent. Da, dacă ai talent. Nu pare că am ascunde ceva acolo. Bun. Asta este diferența între steganografie și criptografie. Acum și asta sună destul de simplu, cel puțin să faci o asemenea grilă, nu pare mare inginerie. Care ar fi condițiile de bază pe care trebuie să le îndeplinești ca să funcționeze chestia asta? Păi aici Sir Francis Bacon a dat 3 principii pe care noi să le parafrazăm astăzi, că erau lunguțe, dar prima ar fi că metoda ar trebui să fie ușor de folosit. Bun. Nu ar trebui să îți pierzi 5 nu neuroni pe drum ca să pare ceva poți să, foarte da? complex să ai o plăcuță de asta să o suprapui peste un text. Acum eu nu știu dacă principiile lui au fost date strict pentru grilă sau au fost date în afara grilei și putem să le aplicăm și la grilă. Ok. Al doilea principiu că mesajul nu ar trebui să poată fi descifrat fără cheie. Evident. Deci nu scrie cu culori diferite sau cu fonturi diferite cuvintele din mesaj. Clar. Și al treilea că un mesaj ascuns ar trebui să poată să rămână ascuns. Bun. Și aici se referă la steganografie și la partea de camuflare a mesajului. Ok. Grila aceasta lui Cardano a reușit să îndeplinească al treilea principiu și pe al doilea putem să spunem că îl îndeplinește. Putem să spunem că îl îndeplinește de fapt pe toate trei. E ușor de folosit. Cheia noastră este de fapt grila în sine. Da. Și al treilea, scris într-o manieră corectă, nu putem să identificăm textul nostru secret. Dar ai nevoie de suficient talent încât textul ăla de umplutură să nu fie absurd. Da, Cardano sugera revenirea asupra textului de cel puțin 3 ori pentru a uniformiza scrisul, pentru a masca mesajul. E destul de greu în ziua de astăzi să facem asta, pentru că ortografia este standardizată. În regulă. În secolul al XVI-lea nu era atât de standardizată. Aveai cumva frâu liber să o scrii cum vrei tu. Și de la acest element foarte simplu avem variațiuni ale grilei Cardano. Cred că o variațiune ți-o pot spune eu din liceu. Recunosc că nu mi-aparține. Un coleg a copiat referatul altui coleg ca să ne trezim că ăla căruia îi se copiase lucrarea i-a spus profesorului să sublinieze pe prima pagină din referatul respectiv literele și a dat niște numere pe mai multe rânduri și a ieșit textul este copiat. Omul neavând, bineînțeles, foaia aia în față. Deși pe ăsta îl considerăm tot o formă de steganografie, nu? Da. Uite, nici nu știam la ce am asistat la momentul ăla. Bun, așa cred că... De fapt, ăsta e un cifru, nu? E criptografie. Da, uite că asta stăteam acum și mă gândeam, știi că sunt filmele alea cu spioni în care lasă ziarul pe bancă și vin și încercuiesc, sunt niște cuvinte pe care le încercuiesc sau anumite litere. Cred că tot în zona de steganografie intrăm. Chiar dacă nu avem o grilă cu care să le scriem, că ziarul ăla e tipărit pentru toată lumea, dar sunt alese cuvintele după un anumit tipar, după o anumită... A existat, de exemplu, în preajma Revoluției Române din decembrie 1989, a apărut în ziarul Scânteia un articol care părea cu totul imbecil, pentru că noi eram în decembrie și în articolul ăla se dădeau sfaturi turiștilor care se află în perioada aia pe litoral.
Și majoritatea au bănuit că acolo ei au zis greșit un mesaj criptat, de fapt cel mai probabil era vorba de steganografie. Și Foarte de acolo probabil. puteai să vezi mesajul dacă aveai grila. Probabil, sau poate au vrut să se pregătească din timp pentru sezonul estival. Au zis, hai să dăm burtica jos și să ne pregătim de mare. Cu siguranță aia era cheia. Bun. Ce m-ai întrebat tu, steganografie versus criptografie, mai ales când vorbim de caractere unice, cred că depinde cum sunt ascunse. Dacă sunt litere mascate în cuvinte, Da, cred că vorbim de steganografie. ok. Dacă sunt litere și sunt aleatorii, nu au niciun sens. Nu erau aleatorii. Nu, zic, m-ai întrebat de grilele care au un singur caracter. Sau de Scuze, da. Și în cazul, în cazul în care ele sunt în cuvinte, putem să vorbim despre steganografie. Noi am ascuns conținutul. Am Bun. camuflat conținutul. Dacă vorbim despre niște litere aleatorii, aruncate sau puse într-o anumită formă, dar ele nu au niciun sens puse împreună, cred că vorbim direct de criptare. În regulă. Sistemul ăsta știu că l-a folosit între alții cardinalul Richelieu, ministrul lui Ludovic al XIII-lea, mai sunt și alți oameni de stat francezi care l-au folosit. Unde zici tu că avem o mică problemă la informație este că nu suntem siguri că Girolamo Cardano chiar este inventatorul sau că el este primul de care știm noi că a perfecționat un sistem dintre ăsta. Da, cert este că după el au fost documentate. Deci, În regulă. să zicem că el a fost punctul zero pentru acest tip de grile. Atestat. Și după el, După el îl mai avem pe Eduard Flessner von Wostrowitz. ok, Sper că i-am pronunțat bine numele, că eu mi-a mai... plăcut oricum expresia de satisfacție când ai ajuns la finalul numelui. Da, mai am tendința să stâlcesc, că monseori se scrie, monseori citim. Toți pățim chestia asta, că nu putem ști toate limbile. Bun, prin secolul al XIX-lea a inventat grila rotativă, la care trecem Ok. acum. Mie îmi place foarte tare această grilă. Arată ca o formă greșită de sudoku. Putem să o considerăm, să zicem, o formă greșită de sudoku. Avem o matrice simetrică, adică avem atâtea rânduri cât și Te coloane. refer la cadrul ăla de jos. Da, asta este matricea noastră simetrică. Bun. Avem o grilă la care nu o să mai intrăm acum în detalii cum calculăm numărul de fante, de deschizături, dar avem un anumit număr de deschizături și noi începem să scriem mesajul. Și începem de la prima noastră fantă, prima linie, primul rând, prima noastră literă. Și În completăm regulă. așa până am terminat fantele libere. Dar noi mai avem mesaj de scris. Așa că doar rotim această grilă. Rotind grila... Deci tu, de fapt, cele 4 imagini de sus este aceeași grilă, dar poziționată diferit. Da, asta este prima imagine, prima poziție folosită pentru grilă, după care o întoarcem. Întorcând-o... Câte 90 de grade. Da, întorcând-o, rămânem cu alte spații libere în fantele respective, pe care le completăm. Și tot așa până am terminat de completat spațiile. Ok, și tu vrei să-mi spui că în cele 4 ipostaze chestia aia are sens? Aici, nu. Nu, sus, cele Aici? 4 ipostaze. Da, uite că dacă citim după grilă, avem The report of my death, până aici, The report of my death was an exaggeration. Ok, Și deci aici nu sunt X-ul- mort de tot. Nu, și X-ul de aici este pentru că ni s-au terminat literele. Adică cuvântul nostru avea mai puține litere decât numărul de spații disponibile. Aha, în regulă, trebuia să mai fie ceva acolo. Da, s-ar putea pur și simplu să simbolizeze punctul. Am înțeles. Inteligentă mișcare. Da, și avantajul este că și asta, ca și scitala, pot fi reproduse. Da. Aici îți trebuie literalmente o coală de hârtie și o bucată de carton. E cam tot ce ai avea nevoie. Da, deci temă Acum pentru nu vă dăm acasă. noi idei cum să copiați, dacă sunteți pe la școală sau mai Temă știu pentru eu. acasă, să scrieți la o cafea cu Damian și să ne spuneți ce iese. Da, uite, chiar ar fi o chestie interesantă. Putem să facem și noi treaba asta. Și mai sunt și alte variațiuni care ale grilei în care avem doar literă. Tocmai am discutat despre ele, avem o singură literă și aici putem să discutăm dacă vorbim despre steganografie sau criptografie. Ok. Și să zicem cu modul de funcționare al grilei am terminat. Doar că, hear me out, că data trecută am vorbit de conspirații și tura asta nu scăpăm de ele, prin secolul al XV-lea ar fi fost scris un manuscris, și anume manuscrisul voinici.
Ok. care a fost găsit... Manuscrisul Voinici. Power. Așa. Care poartă numele după al doilea posesor al său. Da, a fost întâi în posesia unui alchimist din Praga și la 1912 l-a cumpărat un librar polonez pe numele lui Wilfried Voynich. Am adus și un exemplar, nu? De fapt, o pagină din manuscrisul ăsta. Principala problemă în cazul lui, dacă am reținut eu bine, este faptul că limba în care este scris este de fapt o limbă inexistentă. Putem să-i spunem voiniceză, dacă vrei, sau voinicească. Așa mi-a plăcut să o traduc. Da, Aha. În engleză voinices. Ok, ce, Doamne iartă-mă, floare e aia? Acest manuscris, pe cele câteva sute de pagini pe care le avea, nu știm numărul total de pagini pentru că s-a descoperit că au fost rupte, lipsesc pagini. Da, Pe lângă scrisul ăsta într-o limbă total necunoscută și nedescifrată până astăzi, avem ilustrații cu elemente astronomice, astrologice. la momentul ăla era o ușoară confuzie între astrologie și astronomie, deci mergam în două. Plante, dar niște plante inventate. Adică nu vorbim de un ierbar sau despre un Atlas de botanică. Exact. Și nu avem în imaginea de față, dar și câteva persoane desenate. Bun, deci ori e o chestie făcută absolut la mișto. Au fost teorii legate de acest manuscris, cum că a fost o simplă farsă, că ar fi de fapt criptat folosind o grilă Cardano. Păi el e cu 100 de ani mai vechi decât metoda atestată sub Cardano. Da, se pare că această teorie care a fost scris cu o grilă Cardano sau o grilă de tip Cardano e o farsă, sau considerată o farsă, a cercetătorului Gordon Rugg. Aha. Eu am niște probleme de ordin tehnic legat de un manuscris. Un manuscris, în primul rând, nu-ți respectă perfect, cum o face tiparul, spațiile dintre rânduri, una la mână. Deci cum pui grila aia dacă pe fiecare pagină mie îmi variază distanța dintre rânduri? Păi, în primul rând, putem să ne gândim că fiecare pagină folosește o altă grilă. Deci mai e literalmente încă o carte, dar formată din grile. Da. Bun, dar tot nu se pupă o chestie, pentru că în perioada veche, la român, de exemplu, vorbim asta până în secolul XIX, ortografia nu era uniformizată. Deci nu se scria la fel. Întâlnești scrisori de ale lui Vasile Alexandriu unde același cuvânt are 3 forme. Aia cum se mai pupă? Tu grila poți să o construiești specific pentru o anumită pagină sau un anumit mesaj. Și atunci îi definești tu cât de mare vrei să fie fantele, poziția fantelor. Tu nu ești obligat să pui, dacă tu ai o pagină așa, tu nu ești obligat să-i pui grila așa. Tu poți să-i pui grila un pic oblică. Și atunci ești din tiparele de scris. Dacă asta era întrebarea pe care mi-ai adresat tu. Nu era nimic criptat în întrebare. Dar gândindu-mă la manuscrisul ăsta, mi-am adus aminte, găsesc la un moment dat, se găsește un manuscris de ăsta scris într-o limbă ciudată, se chinuie criptologii, lingviștii, investesc bani, fonduri și după ani și ani de cercetare concluzionează un lingvist. A fost cineva care nu știa să scrie, dar s-a străduit. Ce drăguț! Da, l-a codat natural, să spunem așa. De ăștia întâlnești și azi, destui. Da. Și tot așa pe același... Aia care reușeau să deruteze inclusiv autocorectul de la Word, până și autocorectul era: ce ai fi vrut să spui aici, oare? Pe același principiu, tot așa găsesc un manuscris într-un sat, o carte de asta groasă, cu un text nu se înțelegea nimic. Tot așa, vin lingviști, am găsit o mină de aur, trebuie să o luăm, să cercetăm, Și singurii care știau secretul acestui manuscris erau consătenii celui care a scris. Avea cel mai urât scris din sat. Uite, și asta este o variantă. Eu știam una, dar nu e neapărat legat de codat, e mai degrabă legat de să scrii greșit. Un călugăr merge în mănăstirea cea mai veche a creștinătății, unde sunt toate manuscrisele originale și
după ce capătă încrederea starețului, îi spune, părinte stareț, dar noi, uite, suntem în epoca manuscriselor, noi copiem numai după copii. Dacă cumva s-a strecurat o greșeală în copia originală, noi multiplicăm greșeala aia. Îmi dați voie să merg la originale să verific? Și starețul, având încredere, îi spune, bine, fiule, du-te, uite și aștept să-mi spui dacă am găsit ceva greșit. Pleacă ăla și nu mai vine câteva zile, starețul îngrijorat trimite oameni după el în galeria din bibliotecă și îl găsesc pe ăla dându-se cu capul de pupitru, ne-a scăpat un R, ne-a scăpat un R. Ce vrei să spui? Nu e celibat, este celebrat. Revenind la oile noastre, Sigur că da. manuscrisul este datat cu carbon înaintea atestării primei grile Cardano. Ok. Deci avem diferență de aproape un secol. Dar înainte de grila Cardano, îl avem pe Jacopo Silvestri, Da. care descrie un șablon pentru steganografie. Ok. Dar diferența e destul de mică, adică avem grila Cardano undeva la 1550, suntem tot în secolul al XVI, la 1526, deci tot lipsește un secol până... Dar hai să o spunem altfel, grila Cardano este o manieră de a face steganografie, nu este singura manieră. Da. Adică și codul de care vorbeam eu mai devreme, și ăla poate fi considerat o steganografie. Da, plus că înainte de grila Cardano nu prea avem atestări, nu prea avem grilele astea documentate. După grila lui Cardano și după Cardano avem documentări... Cât încape Da, la capitolul ăsta. da. E foarte posibil să fie o grilă asemănătoare și să nu fie invenția lui și să fie inventată altcineva înainte grila asta, dar să nu știm. Ok. Sau poate e o metodă cu totul diferită, sau cea mai plauzibilă e doar o simplă farsă. Deși cine ar petrece atâta timp Trebuie să te gândești că pe nu? vremea aia nici nu aveai multe chestii de făcut. Mai ales dacă erai călugăr la mănăstire, ai fi avut tot timpul din lume. Da. Știi, există tot așa o glumă vis-a-vis de mesaje transmise peste timp, cu unul ieșuat pe o insulă pustie, care vede o sticlă cu un mesaj plutind în ea și absolut în extaz, pe rând să găsească o cale de scăpare, sare în apă, ia sticla, aduce sticla, scoate dopul, deschide mesajul și înăuntru scria fraiere. Da. Hai să mergem mai departe, să vedem. Bun, mergem mai departe. Deci acum și am aflat anume- care sunt diferențele între criptare și steganografie, care sunt de fapt principalele două metode Da, de a ascunde un mesaj. și la grila aceea rotativă, despre ce fel de criptare vorbim? Nu știu. M-ai prins aici. Eu aș zice prin transpoziție. Ah, scuză-mă, pierdusem ideea de mai înainte. Că avem aceleași litere, le schimbăm ordinea. În regulă. Bun, mai departe suntem prin... Asta seamănă la lacăt. Am putea să spunem așa, pentru că se pare că inspirația lui Thomas Jefferson, ar fi fost de la un lacăt chinezesc. Ok, deci ne uităm la discul lui Jefferson, Da. dar care s-a inspirat de la metoda lăcătușilor chinezi, care este folosită până astăzi, vorbind de acele lacăte care nu folosesc o cheie, ci folosesc un cifru ca să se deschidă. Da, atunci aveau, eu nu mă pricep la numele chinezești, deci nu știu cum se scriu, dar Șocant. eu ce am văzut aveau niște simboluri, Bun, noi avem cifre acum, că e mai simplu cu... doar că de data asta nu vorbim de ceva care încuie, Nu, ci vorbim ci despre ceva care te încuie dacă nu știi codul. Și sunt multe variante de cod aici. Ok, Și- cam câte? Nu mă pune acum Mi-a să plăcut fac metoda de calcul matematică, nu. folosită. Păi nu, hai să oferim măcar cifrele de bază, ca în felul ăsta să poată calcula cei care nu urmăresc. Vorbim despre 36 de cilindri. Ok, Pe fiecare cilindru avem 26 de litere. Cele 26 de litere ale alfabetului, pe fiecare cilindru într-o altă ordine. deci 36 ori 26 ar fi o bază. Cred că chiar mai mult. Așa mă gândesc și eu. Dar cum am spus, niciunul nu excelăm la matematică, deși am o scuză mai bună decât tine. Eu aș zice chiar mai mult. De ce? Pentru că aceste 36 de discuri Da, își pot schimba ordinea pe axul de metal. superb. Deci a devenit 36 ori 36 ori 26. Deci în atâtea feluri poți să ascunzi
un mesaj pe discul lui Thomas Jefferson, evident, Da, unul dintre părinții fondatori. se pare că de fapt ar fi fost doar la stadiu de concept. Nu știm dacă a fost cu adevărat folosit sau nu. Asta pentru că au descoperit o schiță a ăstuia în documentele personale ale lui Jefferson, dar le-au găsit la vreo 120 de ani de la moartea lui. Ce știm e că ar tot fi inspirat din acel lacăt chinezesc, pentru că Jefferson a fost abonat la o revistă franceză în care a fost descris acel lacăt, dar a preferat alte metode de criptare față de propriul disc inventat, propriul cilindru. Vorbind de un om care o perioadă a fost ambasadorul Statelor Unite în Franța și avea nevoie să trimită mesaje diplomatice care preferabil era să nu fie interceptate. Da, ce s-a întâmplat e că, spre deosebire de statul în America, în Franța toată corespondența diplomatică trecea pe la ofițerii poștali care deschideau acele scrisori. Și atunci... E o practică ce s-a menținut până aproape de zilele noastre. Știi, criptarea trimisă de unul care s-a întors în România, el reușise să imigreze din România comunistă, ajunsese în Statele Unite ale Americii împreună cu un prieten de-al lui, dar lui i s-a făcut dor și s-a întors. Prietenul i-a spus că e idiot, dar a rămas ca între ei să găsească o manieră ca ăla să-i transmită cum el a întors, dar fără să poată să citească cei de la securitate. Și prietenul a primit un desen pe care erau 3 oi și un bou cu picioarele în sus. Și n-a înțeles ce vrea să fie până când nu s-a dus la unul mai deștept care i-a tradus, păi băi deșteptul, uite ce scrie. Oi, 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 bou am fost că m-am întors. Chiar dacă n-am folosit acest sistem pe care l-a propus el, se știe că a folosit alte 2 metode de criptare. În regulă. Și avem odată sistemul de criptare nomenclator, care presupune atribuirea unor coduri, unor cuvinte cheie. Stai că nomenclator sună nomenclatorul profesiilor. Adică ai o listă de termeni? Da, și fiecare termen are un anumit cod asociat. Să zicem, nu știu, președinte are asociat codul 101. Și atunci în text nu mai scrii președinte, scrii 101. Și o să știe semnificația pentru acel 101 doar cel care are acces la listă. În regulă, e ca în clișeele alea despre agenții de securitate care folosesc porecle ca să se înțeleagă despre cine vorbesc. În loc de președinte spui Gilligan. Da, da, cam ăsta e principiul. Vulturul cheamă baza. Dar cum făceam și noi fetele când eram în liceu și ne plăcea de câte un băiat și dădeam și noi câte un... Da, băieții n-aveau un limbaj așa complex, sau cel puțin eu n-am întâlnit vreunul. La noi era mai mult... Nu mă mai perturba. Și acum ajungem la unul dintre preferatele mele și anume la cifrul Visionaire. Ok, hai și preferați. Da, unde folosim, pare scary, dar este tabela Visionaire. Pare foarte complicată, dar facem acum un exemplu rapid. Așa. Și pentru exemplificare, să zic, să atingem toate variantele, o să luăm un cuvânt de 4 litere. Da. Dă-mi un cuvânt. Sora. Bun. Și un cuvânt cheie din 3 litere. Să zicem bec. Ok. Deci avem un cuvânt... Sus plain text, cuvântul de bază. Da. Și key, cuvântul cheie. Da, astea sunt literele din cuvântul de bază, astea sunt literele din cuvântul cheie. Acum, cuvântul nostru cheie are 3 litere față de 4 câte avem de criptat. O să începem să repetăm literele din cuvânt până completăm. Deci avem bec. Sora având 4 litere, bec având 3. Completăm cu încă un B. Aha. Dacă alegeam cuvântul cheie bec și aveam un cuvânt decriptat de 6 litere, am fi avut bec-bec. Bun. Bun. Și apoi începem cu prima literă din cuvântul pe care vrem să-l criptăm, plain textul nostru, care este S. Da. Și facem intersecția cu prima literă din cuvântul cheie. B. Și obținem T. Mhm. La fel facem după aia pentru O cu R. E. După știința mea, bec, a doua literă bec, este da, E. Mă scuzați, m-am ambiționat, m-am entuziasmat. E aici, S, deci Da. T, S, Și apoi, R așa, cu C. cu C, U, nu,
Sperăm. Bun, nu spunem că ai criptat perfect. Da, dar facem intersecția între litera din textul de cifrat și textul ales de noi pentru cifrare. Asta cred că e a treia metodă pe care o poți folosi fără să ai nevoie de ajutor. Da, iar tabela se găsește foarte ușor pe internet. E o singură tabelă, e statică. E practic... Și avantajul e că poți să folosești orice cuvânt cheie. Da. Interesant. Cu condiția să nu fie cuvântul mai lung decât cuvântul de criptat. E preferabil să-ți alegi un cuvânt cheie mai scurt. Da, sau de acea lungime. Și oricum și în condițiile astea, de fapt, o să elimini cuvintele de legătură, conjuncții și altele nu prea pot să intre în mesajul ăsta criptat. Un și e mai greu să-l maschezi. Dar presupun că dacă înșiri niște substantive și niște verbe, este suficient cât să aibă... Dacă ai o frază mai lungă și ai un cuvânt mai scurt decât fraza și doar repeți cuvântul până ajungi la același număr de litere, cred că poți să criptezi și conjuncții. Interesant. La fel așteptăm exemplificări. Deci, schema visionnaire se scrie vigenere, dar fiind francez se pronunță visionnaire. Da, înțeleg de ce este favorita ta, că este cel mai complex sistem, dar totuși aplicabil, fără să îți ceară cunoștințe avansate sau niște obiecte mai greu de obținut. Da, spre deosebire de un alt cifru pe care Thomas Jefferson a ales să-l folosească în locul discului său și vorbim anume despre cifru cu transpoziție columnară. Nu vreau să intru în detalii. Nu ai cum să-l faci decât pe foaie matematic și logistica nu ne ajută acum ca să... În regulă, plus că nici clepsidra nu ne ajută foarte mult, că noi avem încă de dezbătut subiectul central din emisiunea asta. Bun, ca să închei foarte rapid aici, cert este că faptul că a ales acest cifru propus de Robert Patterson. Da, în 1802. Da, nu Robert Pattinson, cum am mai scris eu altă dată. Arată că el nu avea neapărat cea mai bună înțelegere a metodelor de criptare, pentru că dacă ar fi ales cifrul său, ar fi oferit o metodă de criptare mult mai avansată și mai greu de spart până undeva în secolul al XX-lea, cred. Nu înțeles, să presupunem dificultăți logistice pentru implementarea cifrului lui Jefferson. Da. În primul rând ai nevoie de o hârtie și foarte mare atenție când... decriptezi mesajul. Da. În schimb, sunt alții care chiar au aplicat metoda asta atribuită lui Jefferson și chiar au folosit discuri de-astea de cifrare. Eu mi-am notat vreo 3. Îl mai avem tot pe un francez, pe Etienne Baziri, care a încercat la sfârșitul secolului al XIX-lea să prezinte o metodă de-asta de criptare a armatei franceze, după că a fost refuzat. Mai e un nene, Parker Hitt, care îi prezintă un model similar armatei americane, M138A. Se numește, vai ce zâmbet larg, este zâmbetul lui fiți atenți. Da, ce se întâmplă aici, în loc de discuri avem fâșii, benzi pe care avem până aici litere. am înțeles, E perfect. ca și cum am luat discul și l-am desfășurat. Și avem benzi, pe fiecare bandă avem cele 26 de litere într-o ordine aleatorie. Fiecare bandă are un anumit număr. Ele pot fi puse în această matriță în orice ordine, adică nu trebuie să începem cu 1, 2, 3. Farmecul e același ca la discuri, pot fi interschimbate și atunci obținem mai multe posibilități. Spre deosebire de disc unde scriam mesajul pe linie, da. Aici scriem pe coloană. Și practic tragem de benzi stânga-dreapta până reușim să aliniem literele pe coloană așa cum ne dorim pentru a obține mesajul. Deci tu doar trebuie să știi ce poziție pentru fiecare bandă raportat la coloană. Da. Așa obții mesajul. Bun, ăsta poate fi înțeles și mai avem pe un domn cu un nume mai greu de pronunțat, dat fiindcă este tot în lumea anglofonă, Joseph Mowbourne. Îl cheamă pe domnul ăsta, cel care face sistemul de cifrare pe disc M94, care chiar a fost în dotarea armatei Statelor Unite de prin 22 până prin 43. Inventatorul ăsta se pare că este oricum cel care i-a ajutat pe americani ca ulterior
să decripteze mesajele codate ale japonezilor și în felul ăsta, chiar dacă nu i-a ajutat complet, să anticipeze atacul de la Pearl Harbor. Mulțumesc pentru intervenție. De precizat că e exact același sistem ca la discul Jefferson, doar mai puține discuri. În loc de 36-25, principiul este exact la fel. Și acum, pentru că mai avem puțin timp, să ajungem și la vedeta noastră. Super, e bine. Asta cred că este cel mai ușor de recunoscut sistem de codare dintre toate pe care le-am expus. Mașina sunt asta convins deschis. că da, mai mulți urmăritori o să se prindă despre ce este vorba. Celebra Enigma, mașina de codat a armatei germane din decursul celui de-al doilea război mondial. Ea a fost inventată de Arthur Scherbius, undeva prin 1918, cu uz comercial. În regulă, este prima la care pare să intre tehnologia mai puternic în scenă, că e clar că e ceva electric acolo. Electromecanic. Și ca să facem așa o analogie, să zicem că partea mecanică ar fi mașina de scris. Da, care se acționează prin brațe metalice. Da, și în cazul nostru elementele mecanice sunt aceste rotare despre care vom vorbi imediat. Și partea electrică ar fi tastatura de la calculator. Iar asta e o combinație, de fapt. Da, pentru că spre deosebire de mașinile de scris clasice, este că mă obosește mâna, o să fac așa, spre deosebire de mașinile de scris clasice, aici nu mai obținem o foaie pe care avem ceva scris, ci la fiecare apăsare de tastă se aprinde un bec Corespunzând altei litere. Da, niciodată nu o să apăsăm să zicem litera A și vom obține litera A. Așteptam de când a început emisiunea să-ți adresez întrebarea asta. Cum fac că eu apăs o literă și mi se aprinde alta? Aici intrăm în partea electrică. Să considerăm că de la o tastă până la becul care se aprinde avem un circuit electric. Practic, apăsarea unei taste închide acel circuit. Ok. Acum, faci contact. Da, faci contact. Acum, mașina în sine are o grămadă de cabluri în interior. Traseul ales se face cu ajutorul rotoarelor. Rotoarele au pe laterale niște puncte de contact și, practic, în funcție de cum se învârt aceste rotoare, se schimbă traseul curentului electric. Mm-hmm. Deci ai deodată 3 schimbări prin învârtitul rotoarelor. Da, și ulterior a fost adăugat un reflector. Reflector de stadion? Nu. Un reflector, acest reflector era din nou o bucată de circuit, doar că spre deosebire de rotoare care se mutau la fiecare apăsare de tastă, ăsta rămânea fix. Asta era poziția lui. El ce făcea? Întorcea semnalul încă o dată prin cele 3 rotoare. Deci în loc de 3 schimbări, ajungem la 3 plus una prin reflector și încă 3 prin... Pentru că se întoarce și o reluăm procesul. Da, deci din 3 schimbări ajungem de fapt la 7. Ok. Acum, dacă ne uităm în față, mai avem niște cabluri. Ce-i cu... Eu văd niște ștechere. Sunt niște cabluri. Avem tot alfabetul cu... Vezi, tu ștechere că alea e cabluri. Așa. Ok. Deci poți să vezi ștechere acolo, alea-s cabluri. Sau hai ca să ne mulțumim pe amândoi, conectori. Avem niște conectori. Perfect. Care făceau niște asocieri de litere. Să zicem că am vrea să asociem litera A cu litera D. Practic, noi apăsând tasta A, înainte să treacă prin primul rotor, nu mai trece litera A, trece litera D, dacă asocierea noastră este AD. Oh, splendid. Și în primă fază, când s-a adăugat această placă de conectare, erau până la 6 perechi posibile. Deci, pe lângă cele 17.000 și ceva de variante, mai adăugam câteva variante doar prin conectarea perechilor. Bun, să spunem că sucim mașina asta cum vrem noi, că pot să schimb și rotoarele, pot să schimb și conectorii, de jos. Ea, până în alta, nu face decât eu apăs o tastă și se aprinde o altă literă. Cum naiba transmit mesajul? Păi, în primul rând, hai să vedem cum iese mesajul din ea, pentru că nu e ca un telefon, că trimite mesajul dintr-o parte, din punctul A, de aici de pe glob, în punctul... Nici vreo coală de hârtie nu văd acolo. Nu. Avea nevoie de 2 operatori. Primul care scria asta și al doilea care își nota literele care se aprindeau. În regulă.
Asta era mesajul criptat, cel notat pe foaie. Mai departe era trimis cu ajutorul transmisiilor radio. De obicei, cred că era trimis către submarine Da. printr-un cod Morse. Bun. La capătul celălalt aveam alți 2 operatori cu o mașină identică. Ce înseamnă identică? Că toate mașinile E aveau clar că aceeași sunt principiu. fabricate în serie, da. Da, aceleași setări, pentru că ei aveau niște setări zilnice programate undeva, cred că pe o lună. Am înțeles. Li se dădea un tabel, să spunem, cu setările de bază ale mașinii și știau în funcție de ziua în care se aflau cum să programeze, să spunem, deși pare mai înaintea epocii, ca să poată să primească mesajul. Fiindcă alminteri, mesajul telegrafiat poate fi foarte ușor interceptat, însă interceptat în forma lui transmisă n-are nicio logică. Așa îi zice în primă fază, dar îi avem pe polonezi care prin 1930, știind că urmează Germania să invadeze, erau... Da, nu trebuia să fii chiar Baba Vanga ca să te prinzi că se întâmplă chestia asta dacă era impostura Poloniei. Strâng o echipă de 20 de matematicieni. Da, avem un nume mai important, Marian Rejewski, și conducătorul echipei de spioni este Guido Lauger. Care se ocupă cu găsirea tuturor setărilor posibile pentru această enigmă. Și petrec așa un an găsind toate combinațiile posibile. Bun. Pentru că, de fapt, dacă stăm să ne gândim, e doar o combinație matematică. E o plajă foarte mare de posibilități. Nu e ceva... Complexitatea era dată de numărul mare de variante. Da, eu personal nu o văd atât de simplu, dar o să te cred pe cuvânt la capitolul ăsta. Eu așa o văd din perspectiva numărului de variante. Că dacă ar fi avut mult mai puține variante cu același circuit, era mult mai ușor de spart. Bun, deci nu e neapărat o chestie de complexitate, e o chestie genială tocmai pentru că nu funcționează complicat, dar îți dă o cantitate imensă de variabile. Până înțelegi un pic circuitul electric dinăuntru, poate să pară ceva complex. Adică și cine a gândit circuitul electric din interiorul ei a avut un pic de furcă cu asta. Dar când o desfacem pe bucățele, de fapt, asta mi se pare mie că e numărul mare de variante. Bun, și echipa asta de matematicieni polonezi au reușit să reducă foarte mult numărul de variante ale codurilor Enigma. Da, nu că să reducă numărul de variante, au găsit toate combinațiile posibile la momentul respectiv. Bun. Deci, practic, au spart, să zicem, această enigmă. Doar că germanii ce au făcut? Au zis, nu, mai adăugăm. Deci ei nu au schimbat modul de funcționare, dar au adăugat rotoare și conectori pe placa de conectare. Literalmente au mărit mașina? Nu, pentru că toată ideea cu Enigma era să fie ușor de transportat. Nu puteai să o îngreunezi foarte mult sau să îi schimbi foarte mult dimensiunile. Și ce au făcut? Au adăugat un al 4-lea rotor foarte subțire, pe care l-au pus în continuare cel de-al 3-lea și au micșorat, au subțiat reflectorul ca să poată să încapă. Deci lățimea ei a rămas Și aceeași. restul de rotoare ce făceau cu ele? Te referi la faptul că aveau vreo 8 rotoare? Da. Nu erau folosite toate odată. Deci asta ținea practic de setările mașinii. În fiecare zi aveau 3-4 rotoare ulterior pe care le selectau din acele 8 rotoare. Am înțeles, deci tu ai o trusă de rotoare și ți se indică pe care dintre ele le folosești în ziua respectivă. Adică în primă fază și cele 3 rotoare pe care le aveau erau alese din 5 rotoare. Nu erau 3 rotoare și cu asta basta. Da, era o chestie în definitiv simplă, nu-mi bat capul să inventez altceva, doar complic lucrurile. Da, și ca să mai complice ce au mai făcut, au făcut posibil modificarea inelului de pe rotoare. Dacă până atunci inelul era fix și practic circuitele din rotor rămâneau aceleași, acum poți să schimbi și ordinea circuitelor din rotor. E ca și cum ai schimba etichetarea circuitelor și schimbi traseul. Bun, și atunci polonezii s-au cam încurcat în toată treaba asta. Da, și nu au mai avut nici fonduri. Dacă pentru prima enigma pe care au spart-o
au avut câteva bombe pe care le-au folosit pentru descifrare. De ce spargi o enigmă cu o bombă? Nu-mi sună o metodă de decodare. Cum? Că face puf și Nu, gata. și gata, nu mai codezi. Nu, denumirea asta de bombă ar veni, sau se crede că ar veni, de fapt, de la ticăitul pe care îl făceau aceste mașini. Deci au construit alte mașini capabile să decripteze codul Enigma. Da, uite ce nu decriptau, ci eliminau variantele care nu erau posibile pentru setările zilei. Am înțeles. Uite, aici am uitat să menționez. Deci eu am zis mai devreme că ei au stat un an și au notat toate variantele posibile. După acest an, matematicianul nostru, Marian Rejewski, a inventat acest mecanism, cred că electromagnetic, aș putea să-i zic, care nu descifra enigma, dar elimina variantele greșite. Și au avut, cred că, mai multe astfel de bombe puse în paralel. Am înțeles. Deci mașini care să înlocuiască munca oamenilor, care ar trebui să piardă prea mult timp ca să afle toate variantele greșite și în felul ăsta ei să rămână să decripteze variantele posibile. Da, și funcționau în câteva ore, adică erau destul de rapide. Până au complicat germanii enigma și atunci n-au mai făcut față, aveau nevoie de niște bombe suplimentare, deci să mai adauge mecanisme care erau destul de costisitoare. Polonia nu mai avea fondurile necesare și ca să nu piardă munca pe care au depus-o la decriptare, au donat mai departe bombele către Marea Britanie și Franța. Asta e înainte să înceapă cel de-al doilea război mondial, că din păcate Polonia este prima țară care cade sub ocupație germană și sovietică. Și uite aici încă o chestie foarte interesantă. Șeful biroului de cifruri polonez, Guido Lager. Da. Lauger. Avea spioni care îi comunicau toate mesajele respective. Deci tot timpul în care echipa poloneză s-a ocupat de spargerea enigmei, el nu a avut nevoie de munca respectivă. Am înțeles. Dar i-a lăsat pentru că a considerat că este un progres care era în avantajul lor. Și chestia asta a constituit, de fapt, baza pentru britanici ca mai apoi să decripteze enigma și în forma ei cea mai complicată. Da, suntem la Bletchley Park de acum. Ok, și avem de-a face și cu probabil cel mai cunoscut film despre un sistem de codare făcut până astăzi. Vorbim de The Imitation Game cu Benedict Cumberbatch în rolul principal. L-am revăzut recent, am zis că hai să văd și eu cât de departe e de adevăr. Să știi că nu e atât de departe. Am încercat, dar am adormit la 30 de minute. Foarte rău. Nu e atât de departe de adevăr. Mersi că n-am adormit acum. Se bazează mai mult totuși pe viața lui Alan Turing, mi se pare, decât pe descifrarea propriu-zisă. Îmbină cumva aceste aspecte. Au și câteva bucățele, să zic, pentru interpretare artistică. Corect. Deci nu e un film, cum nu sunt majoritatea, ne așteptam, axat 100% pe istorie. Dar mi se pare destul de bun pentru cine vrea să-și facă o idee despre cum a fost spartă enigma de către britanici. Ok, enigma a fost spartă de o mașinărie care este de 100 de ori cât ea. O chestie enormă și anume bomba Turing-Welchman. Presupun că e numită bomba în cinstea, în amintirea dispozitivelor folosite de către polonezi. Da, având ca punct de plecare bombele polonezilor. Au găsit un dispozitiv care, de fapt, era bomba inițială de la puterea 100. Și aici Turing a descoperit că germanii foloseau niște replici repetitive și anume actualizarea meteo. Expresia... Nu folosim expresia aia, este salutul nazist, că nu ne trebuie cenzură YouTube. Și alte mici... Nimic de raportat astăzi sau... Aha. Da, uite, vezi că disciplina germană poate să fie și un dezavantaj la un moment dat. Adică ce-ți trebuia formulă de salut într-un mesaj cifrat? Cred că mai degrabă așa se întâmplă când crezi că deții o metodă infailibilă
și te bazezi că nu poate fi spartă vreodată. Bun. Și bazat pe formulele astea, cât și, dacă mi-aduc eu bine aminte, pe un defect de funcționare al enigmei, respectiv nici o literă nu putea fi cifrată ca ea însăși. Nu știu dacă din perspectiva germanilor poți să o consideri defect. Din perspectiva britanicilor, da. A fost un... Mă rog, din perspectiva britanicilor este de fapt un indiciu. Că tu dacă bănuiești că ai varianta corectă, e simplu, suprapui mesajul pe care l-ai decriptat tu peste ce scrie acolo și dacă îți corespunde vreo literă, ai greșit. Dacă în mesajul tău e o literă identică cu cea din mesajul cifrat, atunci trebuie să o iei de la capăt. Bun, și au construit astfel prima bombă, pe care au numit-o Victory, care nu se mișca suficient de repede pentru timpul pe care aveau ei la dispoziție. Care era de jumătate de zi, că dacă ăștia schimbau la miezul nopții sistemul de codare... Ca să vorbim puțin de bombele astea, erau mixere conectate în serie. Primul trecea prin... Mixere nu de alea de bucătărie. Nu, mixerele astea însemnând că amestecă literele. Deci un fel de enigme. Bun, rotoarele de la Enigma. Exact. Și nu rotoarele, ansamblu Enigma. Că mixerul, întregul ansamblu. Exact, pentru că mixerul nu consta doar în acele rotoare. Am înțeles, era întregul Enigma circuit. Cu totul, da. Conectate în serie, prima trecea prin primele, să zicem, 17.000 de variante, următoarea trecea la următoarele 17.000 de setări, deci nu mai relua ce a făcut primul mixer. Pentru că în total Enigma, în forma ei mai complexă, putea să producă quadrilioane de variante. Pentru că nu era suficient de rapidă, au îmbunătățit-o, au trecut la varianta upgradată și anume la Agnus Dei. Ce drăguț, mielul lui Dumnezeu. Care... Da, o alintau Agnes. E mai simplu. Da, de acord. Bine, dacă ești în chestiile cu cifrările, n-ai zice că spune dificultate Agnus Dei, dar, mă rog, sunt eu răutăcios. Te rog. Da, încercau să fie rapizi. Uite, vezi, bine punctat. Și reușeau să descifreze în mai puțin de o oră, să descifreze. Din nou, nu descifrau mesajele, ci eliminau toate variantele care nu se potriveau. Până ajungeau la setările în acea zi. Practic, ei obțineau cu bombele astea setările pe care le puneau pe o mașină Enigma pe care o aveau și ei. Da. Primită probabil de la polonezi sau cine știe cum au... Din câte știu, da. Guido Lauger a avut grijă să le și trimită o parte din mașinile Enigma pe care reușise el să le sustragă de la germani. Acum, pe măsură ce germanii tot îmi complicau Enigma, nu știu dacă e aceeași enigmă pe care le-a trimis-o polonezii sau... Am înțeles. Dar, în definitiv, aparatul pe care l-au construit Alan Turing, și trebuie să-l menționăm și pe principalul lui colaborator, măcar pe Gordon Welchman, este, pe de o parte, considerat strămoșul calculatoarelor de astăzi și, pe de altă parte, a reușit să ușureze suficient de mult munca, mai ales sub ultimul lui avatar, sub Colossus, încât să spargă definitiv metoda de criptare a germanilor și, în felul ăsta, în anii ulteriori ai războiului, aproape tot ce trimiteau băieții ăștia ca informație să fie decriptat de britanici. Se spune că inventarea acestor bombe sau spargerea enigmei și inventarea ulterioară a Colosului au scurtat războiul cu cel puțin 2 ani. Ok, deci dacă întoarcerea armelor de către România l-a scurtat cu 6 luni, asta a avut o contribuție încă mai importantă. Acum, cel puțin în linii mari, eu zic că l-am explicat. E drept că se mai pot da detalii, dar noi facem emisiuni de popularizare, adică odată ce ai aflat despre concept, ești liber să mergi mai departe să descoperi. Mi-e ciudă că s-a terminat timpul, pentru că voiam să intrăm un pic și în biografia lui Turing, dar poate vom face asta altă dată, eventual la niște discuții despre spioni și contraspionaj. Da, sau intrăm un pic și în partea... Am mai discutat de mașina Turing pe la facultate. Voiam să-ți vin eu cu o contrapropunere în cazul ăsta. Ia mai dă o imagine. Uite, vezi? Mult mai simplu decât discul lui Jefferson și de data asta este dispozitivul de criptare probabil cel mai popular dintr-un film. De data asta este ecranizarea romanului lui Dan Brown,
codului Da Vinci și Dan Brown în cercetările lui a găsit o invenție a marelui italian, respectiv un dispozitiv care nu mai criptează, nu-mi trânti criptexul, te rog frumos, că despre ăla voiam să vorbesc. Am vrut să sparg. Un dispozitiv care nu numai că reușește să țină informația secretă, dar are inserat, cum se poate vedea în partea de jos a capacului, și are inserată și o fiolă cu ceva lichid coroziv, cel mai repede este oțet, care, în cazul în care încerci să forțezi deschiderea dispozitivului fără să știi cifru care l-ar deschide, se varsă și distruge mesajul scris pe papirus sau pe hârtie. Și în felul ăsta ți asigură secretul absolut. Nu ți se pare incredibil că Da Vinci a inventat un dispozitiv care seamănă cu discul Jefferson? Ba da. E ceva și nu am găsit niște replici ale criptexului lui Da Vinci. A fost, în schimb, construit de un artizan, Justin Kirk Nevius, o replică. Da. Doar că n-a fost niciodată inventată de Da Vinci. Este pur și simplu ficțiunea lui Dan Brown. În felul ăsta ne-am întors un pic la invențiile inventate. Trebuie să-l apreciezi pe autor pentru imaginație, sau ca să spunem altfel, dacă la bază este tot un lacăt chinezesc cu combinație, fiola aia cu lichid coroziv clar e pusă din imaginația autorului. Da, acum inspirațiile avem lacătul chinezesc, cred că și discul Jefferson, dacă tot l-am menționat, ar putea să fie, pentru că avem cilindri cu litere. Hai, pune jos. Așa. Se pare că un astfel de dispozitiv ar fi fost inventat mult înainte de nașterea lui Da Vinci și că prin secolul al XII-lea un inginer arab ar fi descris dispozitivul propriu-zis. Nu dispozitivul care eliberează lichidul, care șterge, dar designul lacătelor combinație. Și asta ar fi, de fapt, sursa pentru ceea ce și-a imaginat Dan Brown. Da, și undeva pe la 1400 ar fi fost un manuscris în care s-ar fi găsit un design asemănător cu criptexul. Am înțeles. Păi, dat fiind că deja am depășit limita de timp, dar cred că unii nu or să se supere la capitolul ăsta, eu îți propun totuși să punem punct aici, să recapitulăm faptul că dintre instrumentele de criptare pe care le-am prezentat sau de steganografie, am reținut care e diferența. Într-o parte ai un text care este transformat, în altă parte e un text care e ascuns, propriu-zis, într-un mesaj mai amplu. Scitala, grila lui Cardano și sistemul Vigenère pot să fie reproduse și de către dumneavoastră acasă atât de ușor. În felul ăsta puteți să încercați și voi tehnici de criptare. Iar noi data viitoare urmează să ne ocupăm de o chestie pe care de un subiect pe care îl adoră toate fetele. Arme. O să ne împușcăm în idei. Nu, cred că până la puști mai avem. Cred că o vorbim și de chestii cu praf de pușcă, dar o să vorbim în primul rând de armele minune ale antichității și evului mediu, că am găsit destule la documentare. N-a fost deloc ușor episodul ăsta, dar l-ai decriptat până la urmă. Așa. N-a fost pentru mine sau pentru cei care se Să fii uită? caldă acum. Uite, o să decriptez și un secret. Alexandra a venit cu o ojă care reacționează la temperatură și dacă este cald se face roz. Eu nu o să spun pe unde m-am înroșit deja de cât e de cald, ca să ținem colaboratorul din emisiune în condiții comode. Mulțumesc frumos pentru efort. Și mulțumesc pentru invitație. Rămâne să ne vedem peste o lună la episodul 3 din Curiozități Neorutile. Vă mulțumim și dumneavoastră că ați fost alături de noi, la fel cum mulțumim și prietenilor de la Paul Editions pentru sprijinul acordat acestei emisiuni. După cum v-am spus, noi ne întâlnim în 4 săptămâni, de data aceasta urmând să vorbim despre arme minune ale antichității și evului mediu. Pe curând!